Mai bine mai târziu decât niciodată. Câțiva dintre copiii care i-au scris lui Moș Crăciun au primit astăzi cadourile dorite în schimbul poeziilor. Darurile au fost înmânate la Ministerul Tineretului și Sportului, care s-a angajat să îndeplinească dorințele a 10 copii. Anul nou, copii, aproape nu mai fiți nerăbdători. Le veți face peste noapte cu un an mai mărișor. Sabina are doar 5 anișori și e convinsă că doar Moș Crăciun îi poate îndeplini dorințele. De aceea nu a stat mult pe gânduri și i-a scris. Chiar dacă nu a primit ce și-a dorit, fata a fost fericită să-l vadă pe moșul. Am scris să-mi aducă niște rochițe pentru păpușe. Pentru că au fost cuminți tot anul, mulți dintre copii au primit exact cadourile pe care le-au dorit de la moș. Mi-a dat o carte cu povești, un set de caiete, niște creioane. Creioane, coriane, puzzle. Uite, aici scrie puzzle. Și fel de carte, ia să vedem, și fel de carte. Știi, aici știi? Da. Ia vezi, ce scrie pe ea? Guguță. Asta cine? Guguță. Asta e guguță. Pe unii copii, moșul i-a cam speriat. Как тебя зовут? Мальчик. Мальчик? În numele lui Moș Crăciun, cadourile au fost donate de Ministerul Tineretului, care și-a luat responsabilitatea să îndeplinească dorințele a 10 copii care au scris pe adresa Academiei lui Moș Crăciun. Tot timpul l-am așteptat și îl mai aștept pe Moș Crăciun ori de câte ori am ocazia asta și ori de câte ori am ocazia fac și cadourile respective. Acțiunea a pornit după ce premierul s-a întâlnit cu ajutoarele moșului și a luat 500 de scrisori pentru a îndeplini dorințele copiilor. Toate revașele au fost împărțite prin ministere și organizații. Anul trecut, pe adresa Academiei au venit peste 5.000 de scrisori.